Vă salut, vă îmbrățișez și vă invit să lucrăm împreună un nou motiv ajurat. Fac acest tutorial deoarece a fost pe grupul de Facebook o întrebare pusă pentru această bluză. Doamna care a pus întrebarea a zis și că nu știe să lucreze după scheme. Am privit puțin fotografia și am zâmbit deoarece modelul folosit pe această bluză este desprins din tutorialul pe care eu deja l-am făcut, numai că de data aceasta motivul pornește de la 3 JT-uri, iar jocul intervine pe partea de scăderi. Eu voi face acum înregistrarea pentru model, iar dacă ai nevoie și de un croi pentru acest pullover, te sfătuiesc să urmărești pulloverul simplu tricotat cu anchior, deoarece acel croi se potrivește perfect. Am făcut o schemă și am văzut că pentru un raport am nevoie de 10 ochiuri, iar pe bluză sunt lucrate 2 rapoarte. Tu pe bluza ta vei număra cele 20 de ochiuri de pe mijlocul feței, le separi cu marcator, iar ca să-ți fie mai ușor în lucru, mai poți pune un marcator și pentru separarea rapoartelor. Eu am lucrat 2 rânduri de punct leneș, indiferent de bordura pe care alegi să o faci. Ultimul rând pe dosul lucrului îl lucrez cu ochiuri pe dos. Apoi lucrez toate ochiurile pe față până în marcator. Ochi de margine luat nelucrat, eu voi pune aici un ochi pe dos să nu mi se răsucească proba de lucru. Toate pe față. Și am ajuns la marcator. Încep modelul. Vreau să fac scădere de 2 ochiuri cu orientare spre dreapta, răsucesc aceste 2 ochiuri și le lucrez împreună pe față și le-am dat orientare spre dreapta. De aici, 2 pe față, jeteu, față, jeteu, 2 pe față. Scădere de 2 ochiuri. Spre stânga las ochiurile așa cum vin și le lucrez împreună pe față. Până în marcator mi-a rămas un ochi. Îl lucrez ochi pe dos. Urmează raportul numărul 2. Da? Deci am terminat un raport, încep celălalt raport. Îl pot lucra exact ca pe acesta, dar deoarece se află pe fața bluzei, eu prefer să lucrez în oglindă. Deci am mutat marcatorul, aici am terminat cu ochi pe dos, încep cu ochi pe dos. Apoi lucrez identic, în dreapta raportului scădere cu orientare spre dreapta, răsucesc 2 ochiuri și le lucrez împreună spre dreapta, apoi simplu 2 pe față, jeteu, față, jeteu, 2 pe față. În stânga raportului, scădere spre stânga, da? 2 ochiuri lucrate împreună spre stânga. Și am terminat primul rând de model. Lucrez ce mai am pe bluză până la capăt de rând. Vin cu rândul pe dos. Da? Sunt pe dosul bluzei, lucrez toate ochiurile pe dos. Pe raport, la fel, toate ochiurile pe dos, inclusiv jeteurile, dar sunt atentă la ochiul pe care trebuie să-l fac pe față. Deci am avut jeteu, mai am 2 pe dos, iarăși 1 pe dos de la scădere, lângă marcator am ochi pe față, mut marcatorul, iarăși am 1 pe față, de aici iarăși toate pe dos, până la capăt de rând. Rândul numărul 3 sau rândul numărul 2 de model, am mutat marcatorul, de data aceasta încep cu un ochi pe dos, apoi 2 împreună cu orientare spre dreapta, sunt în dreapta raportului, apoi număr 2 pe față, jeteu, față, jeteu, 2 pe față, 2 împreună spre stânga, așa cum sunt. Stânga raportului, scădere spre stânga.
Mut marcatorul. Sunt în dreapta raportului. Vreau să lucrez două împreună spre dreapta. Răsucesc ochiul pe față. Și le lucrez împreună spre dreapta. Deci am avut scădere, două față, jeteu, față, jeteu, două față și scădere. Până în marcator mi-a rămas un ochi, îl lucrez ochi pe dos. Am zis că lucrez în oglindă, am început aici cu un ochi pe dos, termin aici cu un ochi pe dos. Termin rândul pe față și vin iarăși cu rândul pe dosul lucrului, unde lucrez toate ochiurile pe dos, dar sunt atentă că lângă marcatoare am câte un ochi pe față. Iarăși sunt la rând pe față, de aici trebuie să repet mereu rândurile pe care deja le-am lucrat. Voi începe iarăși cu primul rând de model și voi începe iarăși cu scăderea. Deci am două împreună spre dreapta, două pe față, jeteu, față, jeteu, iarăși două față, două spre stânga. Deci am două, două, două. Două împreună, două pe față, jeteu, față, jeteu, două pe față, două împreună. Până în marcator am un ochi, îl lucrez pe dos, încep model nou, ochi pe dos, scădere, răsucesc două ochiuri, deci două împreună spre dreapta, două pe față, jeteu, față, jeteu, iarăși două pe față, două împreună spre stânga. Termin rândul, mai lucrez eu câteva rânduri să văd cum se conturează modelul și așa arată modelul după ce am lucrat câteva rânduri. Eu am lucrat cu fire din lână și andrele numărul 4, proba mea de lucru nu este spălată, dar îmi place modelul, mi se pare foarte simplu, am pregătit și o schemă pentru ceea ce am făcut, sper să-ți fie de ajutor și îți reamintesc că de ai nevoie te poți folosi de tutorialul pentru bluză simplă tricotată în anchior. Până când ne reîntâlnim, nu-mi rămâne decât să-ți urez mult spor!